Cristina, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem propune servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te la maxim. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă și legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4.
Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Mm, Sunt anumite amprente pe la mine, o să le elimin. Da. La 3 te strângi pe toate. 1, 2, 3. Ok. Așa. Deschide un portal la 3. 1, 2, 3. Le poți arunca la 3. 1, 2, 3. Ai închis portalul. 1, 2, 3. La 3 ne ridicăm Da. frecvențele și vibrațiile până și nivelul energetic până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. Așa. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de rădăcinile limbii române. 1, 2, 3. Așa. Cristina, observi toate legăturile informaționale. La 3 le divizez în două părți, cele care sunt cu informații adevărate, de cele care sunt cu informații eronate. 1, 2, 3, le-ai divizat. Da, pot să zic că e o divizie, dar nu e că în ceva e eronat, neadevărat, ci pur și simplu o diviziune pe reinterpretare dogmatică a Imperiului Catolic. Mhm. Foarte bine. Această divizare o excluz la 3. 1, 2, 3. Ok. Așa. Cristina, ce vibrații tracodace răscolește limba în ADN-ul tău lingvistic? 1, 2, 3. Ai cum să traduc eu asta? Ok. În ADN-ul meu lingvistic au venit așa, au intrat prin pământ, prin locul în care stau, prin România, prin ceea ce sunt, prin ADN, faptul că sunt român, că au urcat pe ceacre, s-au dezvoltat în câmpurile mele ca o mandală și am început să vorbesc limbi de foc, între ghilimele, limbi dragonice, draco, reptiliene. Asta răscolește în mine și în oricare român
în momentul de față, bineînțeles și cu alte nuanțe din cauza că a trecut timpul, sunt alte amprente, dar ca esență, asta a venit la fiecare. E limbă de dragon. Mhm. E sângele roșu, nu sângele albastru. Ca origine, e un dragon pe spatele a căruia s-a clădit o civilizație, casa zeilor aici, în acea perioadă. Dragonul a devenit pământ, dragonul a devenit structura noastră, el încă există, peste alte zeci de mii de ani o să-și ia zborul. Momentan face pui, momentan eclozează, momentan oarecum doarme. Civilizația a fost clădită pe el, pe spatele lui. Cum în alte culturi este testoasă, aici este dragonul. E un dragon roșu cu aripi mari și casa zeilor e așa reprezentată ca o combinație între romani și greci, la arhitectură mă refer, dar tot același sistem, că ai un munte, că e pe o culme, um, este foarte important în fiecare civilizație, pe ce culme, pe ce munte, trebuie să aibă anumită altitudine, densitatea aerului, de fapt sunt ba spinări de dragoni, ba spinări de broască testoasă, animale, și sunt trepte, presupune o civilizație să ai în trepte, fiecare treaptă și de evoluție, dar și în fizic pe care o urci cumva, cu sisteme la rezid de jur împrejur, deci este un sistem bine pus la punct, cu apărare, care presupune că știi de existența celuilalt, adică îți crescute în același timp. Asta, originea noastră, o văd crescând în același timp cu ceilalți zei care activau în diferite colțuri. Și aici tot și în originea noastră, între ghilimele, presupune o împărțire în patru direcții a orașului, pe punctele cardinale, care reprezintă cele patru direcții, cele patru domnii. Ok, aș presupune și o lume subterană, adică pântecele palaurului a dragonului roșu. Și noi ne hrănim cu sângele lui. În ADN-ul nostru avem ADN-ul lui. Auzi? Da. Unde se Ok. atinge prima simbioză dintre magia tracă și latina vulgară? Ok. În mai multe rânduri, prin diverse încercări, văd zeie din Imperiul Roman migrând la noi și cercetând terenul, având diplomații, dar ei de fapt vreau să afle cum pot să vină la noi, să acționeze și apoi au acționat și din fizic prin conducători, și prin lupte. Înainte de aceste lupte s-au migrat masiv, pot să zic, din acea zonă spre noi. De bunăvoie s-au mutat, nu le plăcea zona respectivă, a început, e un fel de revoluție. Pur și simplu au migrat ei, fiindcă considerau că aici este mai bine. O noțiune de poporul ales pe tărâmul ăsta.
și ei au început să vină înainte și să populeze și au fost bine primiți de către locuitorii de pe teritoriul nostru. După care au apărut niște divergențe și apoi războaiele pe care le știm și au rămas în istorie. Oficial ar fi că ne-au romanizat ei. Neoficial, ei au început să vorbească limba noastră. Și limba Poporului, noastră, poporului da, ales, da? da. Uh, în- să prelungea energetic limba. Nu se, nu ca acum că trebuie să înveți, trebuie să faci exerciții de gramatică, nu. Era ca o extindere energetică, se dădea cunoașterea mult mai diferit, prin atingere, prin consimțământ, prin împerechere, printr-un schimb de un troc a unui ceva, se dădea energetic pățică valoare. Încă se lucra energetic lucrurile, nu ca acum, că este o separație foarte mare de aici. Gând, acțiune, emoție, Da, în complex. da. Acolo, ce pur și simplu văd limba noastră ducându-se înspre zona, dar nu a ajuns în zona romană, pur și simplu aproape, aproape de Un pic, un pic se blochează legătura. Cristina, Da, eu te aud. De unde să încep să repet? dacă poți reveni cu ultima frază. Ok. Vedeam cum de la noi, din partea asta, dar nu cu numai România, deci noi nu numai cu conturul României, e pe tot lanțul carpatic și mai sus, deci e o bucată mare și din Germania, ai tot teritoriul ăsta, de aici văd ducându-se înspre Germania, Franța, deci, dar mai târziu. Da, Partea răsăriteană, da, de aici, din partea de răsărit, se duce în partea cealaltă. care e Văd că extremă din răsărit? ok, până în Moscova, până în Sankt Petersburg, Mhm, până în Lituania. De- Nu era numai România. România sunt acum. Deci ca origine mult mai mare zonă. mhm. În funcție de cum stă dragonul. Că se mai întinde din când în când sau să mai Deci mai scutură, să schimbă mai... poziția, da? Mai Da, relaxată să fie. da. Cum a transformat solul carpatic sintaxa latină? Ok, în fizic, uh, faptul că este un fizic și că se contopește cu, e un ton foarte pământ, foarte mlăștinos, apos, fertil, foarte complex, plin de minerale. Ok, șcede la rădăcinile copacilor, foarte abundent în aur. Faptul că avem anumite râuri, anumite consoane vocale, vorbim în felul ăsta, îl ajută pe dragon. De fapt, e o femelă, O femeie. da. Dacă îi face o, Păi, o da, mare... asta ai Da, mai spus, da. da. Ok. Are de-a face cu sângele ei. Că avem tocmai dialectul ăsta, avem tocmai
combinația asta de sunete prin care ne exprimăm. E un set de vibrații pe care l-a izolat dintr-o parte a lumii, și anume o lună pe care a fost. E un cod frecvența unui timp care o ia, l-a luat, l-a izolat ca să-l recreeze aici, să construieze o civilizație pe aceea, cu acea amprentă de acolo luată. Și văd, sunt în afara planetei cu mult, ca așa, un nor mare energetic alb care înconjoară o falie de lume, de galaxie și o învăluie ca energetic și ca timp o compactează, copiat cumva și-o pus aici. În acest spațiu-timp, cu această de fizicalitate, de fapt cu aceea de atunci, acum este modificată, restructurată pe entitățile de acum, cu care dragonița ei în colaborare le permite, de fapt, să se perinde pe aici. Ce legătură telepatică simți între Vlah și strămoșii daci? Ok, e o colaborare între un dragon, aha, și un dragonul roșu, și dragonița. Ok, o perecherie a lor. Ok. Da, o ales să co-creeze cei doi dragoni. Și pentru un moment au stat uniți, stăteau așa cu cap în cap. Gâturile s-au unit și la nivel de vorbă ei comunică telepatic, își folosesc gâtul numai când vor să producă o anumită vibrație ca de foc, ca alchimizare, ca distrugere, ca schimbare. Transformare? Da, dar lucrează și pe minus. E ca și cum poți să reorganizezi legile primordiale pentru noi în momentul în care acționează de aici, din gât. Dar în ce moment activizează aceste vibrații? În creierea lumilor. Când ultima dată a fost aceste vibrații active? Ok, mi pare că 3000 de ani. La noi. Ok, în prezent sunt pe toată lumea supărați dragoni de genul. În partea de meso o văd și în partea așa cum a activată, supărați, înlănțuit dragonul de acolo, scuipă discuri sonice acolo și creează cu tremure Lănțuit de cine? de rasa dracu reptiliană. Este supusă, da? Înlănțuit, nu supus. Încă nu a Blocat. ajuns, da. Încă nu a ajuns să lucreze pentru el, dar pur și simplu îl înlățuiește și îl supără. Cât din structura mentală gecodacă e codată în gramatică? 53-58%. Restul sunt coduri rescrise în istorie. Noi, în momentul de față, fiindcă noi, dacă acționăm din punctul prezent, că nu există trecut și viitor, rescriem prin ceea ce gândim, simțim un moment.
În momentul în care se semnează un decret istoric, se publică o carte, este citită, trimisă în știința colectivă, se acționează, totul se face conform acelei cărți, acelei publicații. Cel puțin pentru o parte din oameni care aleg să co-creeze și rezonează cu frecvența respectivă. Și se creează astfel amprente și filtre. De asta mulți aleg să vorbească în funcție de filtrul lor de personal, cei care nu mai rezonează cu România. Nu mai sunt gen, ceea ce spun ei, cuvântul are conotația lor, nu cea a Dexului. Cum a devenit latina limba mamă, fără a șterge substratul? În metafizic, din cauza că au intrat în dragonul să doarmă, mă rog, de somn protejează acolo, e concentrată pe pui, pe ou. Și shiftul de putere s-a schimbat către Italia. Prin așa zisa romanizare din cărți. Literatura Ei, impusă? da, are de-a face. um, Nu avem o istorie descrisă ca în cărți. Până și acum, după 90, avem alte istorii. Copiii din ziua de azi studiază alte istorie față de cum am învățat-o eu sau oricine altcineva. Și percepția, filtru distorsionează a fiecăruia istoria. Romanizarea e doar un punct în comun care suntem de acord că s-a întâmplat. Dar de acum se face shift-ul pe alte lumi colective și începe să descopere că nu mai este la fel. Să ia sigiliul comunismului, se îndepărtează și o să descopere de fapt că nu e așa, că de fapt ei au migrat masiv la noi și apoi de la noi din partea asta s-au migrat în celelalte zone. Ce arhaisme latine dispărute în Occident trăiesc în română? Structură. Arhaisme, nu cuvinte, ci cuvinte structură de drum, de cucerire, gen structura romană, care este în Occident, prezentă și în state în momentul de față și în Franța și o parte din UK, mai mult din alții, dar este structura de acolo prezentă peste tot și este activă la nivel global. Ok, un capitalism presupune nuanțe de Imperiul Roman și cumva văd structura Imperiului Roman activă la noi acum. Drumurile, gândirea noastră, care reprezintă gândurile. Toate gândurile duc la Roma, toate gândurile, toate structura. Asta văd. Și încă ce? Zic, asta văd. Mhm. Unde simți ruptura dintre română primară și latina de vest? Ok, a fost un shift de realitate. În momentul în care s-a făcut și predarea de puterii a lui Samo, așa, a zeului când a plecat, a, acolo a fost un shift pe timeline. S-a refăcut un metric, făcut un alt dom. Dragonul a fost mai mult implicat atunci, la început, pe el s-a clădit structura, el a clădit structura.
după care au venit ceilalți cei care au activat pe teren. De ei ține shift-ul pe care l-am făcut ei în noi. Cum s-a născut articolul enclitic omul din dialogul daco-latin? Ok, vibrația respectivă, vibrația de acum au fost un cumult a toate vibrațiilor adunate și așa cum îl știm noi, a fost la predarea puterii în 100, în jurul anilor 100. Vrei Ce? să mă uit în diferențe anume sau ce presupunea un ADN și Da, un... continuă dacă vizualizezi, percepi. Ok, atunci au fost mai mult implementarea scenariului universal cu creștinismul, un nou domn care a presupus roata peștelui lui Isus. Nu a fost o implementare la nivel de loc. A fost bine pe lângă asta. Și înscris în codurile de bază a Domnului, ADN-ul nostru cu variabila asta. Înainte erau mult mai liberi, gândeau în zona asta. Pentru ei, pe lângă zeul principal, ei venerau natura, erau una cu natura. Ok? În momentul de față a început să vină o entitate cu urechea scuțită, dar e coiful ăla de pești. Mhm. Vrea să interfereze. Ok. Era mult mai liber. Omul în comuniune cu natura îl văzând entitățile, simțind energia copacilor, a peșterilor, vedeau materia transformându-se cumva seara, programul de rouă se poate vedea în metafizic într-un fel. Acel metafizic era material atunci. Mhm. Adică Mai nu era, dens. da, îl puteau vedea, sclipea într-un fel. Era energetic, ca și cum vezi aura, mhm, ca să explic. Da, își simțeau când trec planurile, când trec pe teritoriul zonelor, când activează pe anumite teritorii care aparțineau entități diferite, puneau onorariu pentru fiecare, aveau anumiți copaci, scorburi, ca un fel de altar, onorariu, flori, cărți, sigilii, până și arme, ca un cuțit. Puneau acolo un tribut să treacă teritoriul sau să folosească ceva la schimb de pe teritoriu. Adică activa foarte mult în energetic. În momentul în care s-a făcut trecerea, în predarea puterii și nou dom cristic, s-a pierdut lucrul ăsta, totul a devenit dens, s-a deconectat. Și s-a deconectat atât de tare ca să poată să se instaleze programul nou, ca în momentul în care omul să caută, omul căutat, cine este Isus, să-l descopere așa cum ei îl doresc, chiar dacă era promovat, adică toată lumea îl vedea cu fața de reptilă. Um, era un alt program implementat, mult mai gros, scos. Ok. Ce energie specific vlahă a modelat evoluția în nordul Dunării? Ok. Pe termen lung, o detașare, o ușurință în energii de a aduce schimbarea.
ca un curent, ca un vânt, că vlah presupune și curent a apei, din aer, curent de aer, care ne duce o fluiditate la noi. Ok? Și nu am informația completă, dar are de-a face și cu apa care vine din Germania, din pădure, Dunărea, că influențează într-un anumit fel pe planul de pământ a structurii de apă, cum ne afectează și pe noi metafizic, că aduce anumită influență. Programe, energii. Da, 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 da. Și pădurea, faptul că o pădure se întindă pe mii de kilometri sau pe sute de kilometri, acționează în energetic într-un fel. Prinde rădăcini sau ne descrețește pe noi, suntem mai împământați sau nu, în funcție de câți copaci avem. Da, totul este conectat. O calitatea aerului în metafizic se simte cât de bine suntem în noi ca popor sănătos, cât cum privim realitatea. Dacă nu avem copaci, nu mai privim realitatea la fel. Că prana face tot metrixul ăsta. Dacă n-ar fi domul deasupra noastră, așa am inspira aer normal, adică pur. Am evoluat instant, toate valurile ar cădea. Unul, că n-ar mai fi Matrix-ul, dar și noi, ca conștiință, am accesat toate planurile și am putea clădi realitatea. Sunt toate conectate. De ce 40% din lexic ale rădăcini neolatine? Pentru că așa au decizii istorice. Această Mm, cifră, da? da. Da, de facto. E ceea ce s-a putut aduna ca informații, ca program pe o anumită zonă, pe alta nu avem acces, pe unde se poate să aibă acces din date din muzeile lor deținute de după război ce au mai rămas, din ce au vrut celelalte țări să colaboreze. Ideea în materialitate, în fizicalitate de data asta. Când a apărut prima sciziune a trunchiului românesc vechi? Ce anume? A trunchiului românesc vechi. Când a apărut prima sciziune a trunchiului. Ascensiune. Mhm. Ok. Bun. Cu predarea de contracte a fost trunchiul românesc, așa cum îl știm noi, românesc, a început să fie clădit după 100, odată cu creșterea creștinismului. În momentul în care a venit creștinismul, o să implementa la noi copacul urcă și după, prin anii 1000-1200 încep rădăcinile să se rădăcinile, coama, copacul se desface, Mhm, mhm. ramurile, Ramurile. așa, se desfac. Acolo încep ramurile și încep să avem ramuri din otomani, ruși, Germania, toți vecinii noștri cu cine am purtat războaie, ei toți sunt ramuri. Au lăsat amprenta sau s-au format? Fiecare realitate, cumva fiecare bătălie este o amprentă, sigiliu, o realitate, un puzzle din mai mare. De asta e ca ramură. Din trunchi apare ca anul 1000, nu 1000, 100. Mhm. Deși Hristos a fost anul zero. Aici ai... Dar rădăcina e fără. E fără rădăcină copacul ăsta.
Atunci au fost de aici începe. Mhm. Anul 100. Ce influențe ruteno-ucrainene au modelat în graiul moldovenesc? Ok. Aici văd ca program mult mai încolo, după ce s-a format Rusia, ce război a purtat, văd activate pecețele sângele, carmele locului respectiv nu are, nu văd 1600-1700 ca graniță marșă, ca început a Ucrainei, Moldova, Rusia. Asta, deci nu mă duce dincolo. E pur și simplu program de acum pus și activat. Și are la bază programele karmice care sunt ca niște pete, bolovani foarte grei, din cauza că sunt grei de energie, de duhuri, de sânge, dar nu numai fiindcă au avut loc, ci fiindcă au fost programate să absoarbă lucrurile alea, să le dețină, ca să poată să facă o divizie mai apoi pe țări, pe teritorii, puncte pe care alții le pot stabili cu sute de ani înainte, evenimente să se desfășoare, de care să folosească, să scenareze, sceneze acolo anumite porți, scuze de război. Un lucru în care s-a amprentat în energetic să-ți pierzi mințile, să nu știi, nu gândești, ca să pur și simplu să îi duc acolo pe niște împărați, conducători ai țării, să aibă o conferință, o întâlnire și să pornească un război. Uh, Zona asta de Ucraina-Moldova, împărțirea ei, a fost făcută pe amprentarea de genul și România. Basarabia, Transilvania, toate sunt programate să acționeze așa. E scena lor. Unde simți granița invizibilă dintre graiul moldovenesc și cel muntenesc? Nu există, doar în percepția oamenilor. Doar în Da, mintea. da. Realitatea fiecare este definită. De asta, gen, fiecare se conectează la diferite programe. În programul bariera dispare, e făcută limbajul bagajul fiecăruia pe care are celălalt limbaj, e doar predat, instalat un anumit program la școli, că ar fi o diferență prin toate regulile lor. Dar dincolo de ei, doar o barieră mentală nu există de fapt, dar în același timp există, fiindcă realitatea este făcută de fiecare. Fiecare își făurește realitatea sa. Mhm. Ce, Credințe limitative. da. Ce arhaisme românești s-au păstrat doar în Moldova? Ok, când folosești arhaisme, cuvântul ăsta, sau orice cuvânt, de fapt, are o anumită amprentă energetică și da, într-adevăr cuprinde gen ca și cum ar fi o comoară, ca și cum ceva ai uitat, dar foarte potent, benefic, uh, ceva ce o civilizație o ținut preț, o luat tot și o dat-o mai departe, cumva, ce rămâne după ce se separă lucrurile. Și atunci, da, sunt anumite bobițe de înțelepciune date în cuvintele mai vechi și din zona aceasta e o concentrație a cuvântului, a traiului românesc, a strămoșilor când erau uniți cu pământul, cu metoda de a călca pe iarbă, de a cerne, nu zăpada, pământul.
de a umbla cu picioarele în râu, care este foarte rece, de a simți acea mâzgă algă de pe piatră. A traiului, toată concentrația, amprenta pusă într-un cuvânt. E o comoară, când zicea arhaic. Și te rog să repeți încă o dată întrebarea. Ce arhaisme românești s-au păstrat doar în Moldova? Ok, bun. Influența care a venit ca un curent din Europa înspre noi și, într-adevăr, s-a dus aici mai multă înțelepciune de pământ munte, dacic, getodacic, tracic, tot ce văd păstrându-se în partea cealaltă, au și ei o înțelepciune prin cuvântul lor străvechi, dar au alte programe, alte nuanțe, de altă libertate de soare. Aici este programul pe care l-am descris când am văzut din sesiunea cu Zamo, de lupi, de munte, programele astea mai le văd așa. Cum a folosit politica secolului 20 limba ca instrument de separare? Ok, dictatora. Cel mai bun exemplu este, deși nu a activat la noi, Hitler. Aici apare ca exemplu în energetic a ceea ce ai spus tu, fiindcă au folosit foarte bine cuvântul și l-au manipulat foarte bine, l-au implementat la nivel de subconștient alături de foarte multe programe holografice cu entități, plin de entități, era îmbărbătat cerul. La noi s-a folosit același, numai că pe dragonul roșu. Ok, am înțeles acum. Tot așa, plin cerul de entități, roșu peste tot, sub noi, pe lângă noi. Ok. Acum văd partea de Rusia um, ca fiind extinderea dragonului. Mă leagă, nu, îmi leagă trecutul cu prezentul cumva în metafizic energiile. Dar te rog să repeți întrebarea. Cum a folosit politica secolului 20 limba ca instrument de separare? Ok, ca o unealtă, ca o sabie, ca o pușcă pusă un pistol la tâmpla omului, foarte agresiv, impunător prin control de literatură, prin control ce se publică, prin control ce se dă la televizor, radio, un control masiv, foarte bine pus la punct și implementat. N-ar fi putut fi implementat dacă nu s-a activat de peste tot, de pe desubt, adică din pământ. Programul Pământul a fost implementat înainte, a devenit în el, absorbit, luat în întreaga ființă și după care din aer, cu diferite dispozitive, utilaje, repetări, dar în timp. Tot a fost posibil din cauza că a fost în timp și broasca nu a priceput că fierbe. Și s-a creat în o nevoie automată în fiecare om să accepte programul respectiv, ca și acum. Că să te duci singur la ghilotină, în felul ăsta au folosit. Și nu numai cuvântul, ci și imaginea și arta a fost oprită. Cuvântul are o mare putere, mai ales când e scris, e deja o materializare a unui
aspect din metafizic în momentul în care este ceva scris. Rostit, iarăși materializezi. Cu cenzură verbală, mm, vorbeai în șoaptă, nici măcar cu tine nu-ți permiteai să vorbești aceleași lucruri, să le gândești, să le ții în câmpurile tale, fiindcă nu numai că ți le prindea acel nu seriu te asculta prin telefoane, ci pur și simplu dracu reptilieni acționau prin citirea în câmpuri a cine este trădător. Deci fiecare avea înscris în câmpul lui ca o rețea să cerceteze cine este trădător, cine are anumite informații, pe cine se dea în vileag, pe cine se trădeze, de la cine să fure. Era o rețea întreagă de programe prin cuvinte implementate, cenzură, toate ce le-am menționat. Da. Cum este folosită în prezent politica ca instrument de separare. Ok, la momentul de față este implementată de mai mult de generații crearea nevoii de capitalism și acum implementarea altui regim de capital, nu capitalism, un alt regim de supunere la nivel mondial, o globalizare a forțelor politice. Momentan suntem în fierbere de mult, nu ne dăm seama că fierbem. Este un program pe care l-am acceptat la naștere, ceva ce nu se termină cu noi în viață, o să prindă alte generații. Noi pur și simplu ne naștem aici, luăm un scenariu, trecem mai departe, scena este alcătuită de ei, planificată a la lung, pur și simplu fiecare își vede de karma lui, de contractul lui, este o furnică. În momentul de față, da, este în dezvoltare tot planul ăsta, dar nu la un nivel de câteva țări, ci mondial și nu numai mondial, ai pe mai multe planete. Planete, pământ, realități. În sensul ăsta, ai cenzura controlată ideea de falsă a libertății, fiindcă oricum libertatea este în raport cu ce ai ca în experiență, de ceea ce vrei să faci. Deci nu poți să vorbești de o libertate globală, fiindcă nu există o noțiune de ce înseamnă liber. Fără Domn, fără Matrix, ar presupune să fie liber. Na, momentan este o cenzură, nu că cenzură, se cenzurează omul singur, îi dă direcții ce să vorbească, ce să gândească. Ca și cu literatura pe care o oprit-o, dar e mult mai mare, peste tot. Îi dă Manipulare. cancan, da, îi dă cancan, Kardashian, subiecte transexuale, să se uite, să praful în ochi. E moldovenească o limbă sau o oglindă fracturată a României Unite? Este aceeași. E același lucru. Care o anumită nuanță în câmpul fiecăruia, dar ea la bază este aceeași. Spiritul este același. Ce emoție colectivă a cristalizat ideea de limbă moldovenească? Ok, perioada de război, comunism, după urmă când s-a împărțit a teritoriului și s-au impregnat amprentele pe teritorii. Asta văd ca răspuns. Frica? Nu, pur și simplu s-a dus ca oița. Frica nici nu mai simțit-o. Au avut programul și l-a executat. Frica a apărut pe urmă când deja s-a crezut că aparține de unui loc și a venit un factor extern
și a spus că să nu se ducă în cealaltă parte, care nu este la fel ca tine. Cum vibrează cuvântul Basarab în inconștientul lingvistic moldovenesc? Unii la fel, aceeași vibrație, adică sunt foarte pe același plan, compatibile, așa, să întrepătund. Rezonează, vibrează cu toată lumea, dar din exterior se pun presiuni să nu fie aceeași, dar e aceeași. Cum a digerat limba română influența slavă fără a se descompune? Ok, încet, încet cu programele creștinismului, um, o, acordurile lor presupuneau niște treceri sângeroase și în momentul în care ai atenția pe sânge, nu te mai gândești la nimic, accepti orice. Au fost între 300 și 800 de ani nevoie să se implementeze, să se instaureze un nou regim, nouă ordine. Acum ele alcătuiesc România, nuanța cu care se conectează toată lumea. Asta ar fi definiția României, ce ai spus tu. Îngerarea, da. Ce cuvinte suflet slavi au fost asimilate? De putere. Cuvinte care acționează pe primele trei chakre, dar acționează din centru de putere. Îți dictează stabilitatea ta, îți dictează cum să faci o familie și unde să-ți dai puterea, unde să-ți concentrezi prin forța fizică. O să implementat programe de a munci cu trupul, nu cu mintea ca alte nații, sau cu gât, sau din alte centre. Nu. Din direcția asta văd venind influența. De ce turcismele nu au atins nucleul Ce nucleu? Nucleu cui? al limbii? Ok, mi pare că a fost atins, dar în același timp nu a fost atins în sensul că întotdeauna a fost același. Ai face parte din aceeași cizmele, acele cizme sovietice, așa apare aici ca frecvență, că sunt aceleași. E același dragon, același neam, numai că face parte din roata asta la altă de după. Nu au fost atinse, fiindcă sunt alte programe în derulare, dar în același timp e același aluat. Are sens? Are sens. Cum a rezistat structura gramaticală sub dominațiile străine? Nu care... Ok. Gramatica și structurile astea a limbii române îs într-un ADN de bază a țării, a teritoriului, a originii, fragmente. E ca și cum ai avea un ADN uman și evoluția pe mii de ani a făcut un punct, nu știu, să determine un om să mănânce portocală ca să aibă vitamina C. Sunt legate, sunt importante, dar sunt chestii în micro, pe lângă ceea ce este Mhm. foarte mare.
neînsemnat. Totul este conectat, are importanță, dar în același timp structura în mare este deja cumva modificată ca și ADN-ul nostru de către creatorii lumii. Ce ți-a șoptit pisica în acest moment? Să îngrijește mine unde să mă duc, unde mă duc. E puțin îngrijorată, da? A, da, oarecum, da. Cum a reacționat substratul dacic la relativizarea secolului XIX? Ok. A, oricum este în plan. Până și asta, ce ai spus tu, este deja, era în planul mai mare, de instaurarea o noi ordini mondiale, crearea unei noi nevoi care gen vine printr-o breșă a originii noastre. Faptul că ne ducem noi la origini este deja o mișcare calculată și, în general, orice popor se duce ca într-un ciclu prin mai multe etape. Asta e o etapă. Mai repet-o, poate prin mai multe nunți. Mhm. Cum a reacționat substratul dacic la relativizarea secolului XIX? Cu primăvoință, violență, răscoală. Ok, a fost o perioadă de poeți, persoane interbelice care s-au uitat în originile noastre, au văzut o altă nuanță față de cea pe care o vedem noi acum. Noi ne-am conectat cu alte aspecte de care avem noi nevoie acum ca să creăm o revoluție internă și să ne programăm într-o altă direcție pe nevoile noastre. Atunci văd că era o căutare a spiritualității și amestecate, da, într-adevăr, cu latinul. Ok, e ca și cum informația asta ar fi o poșghiță de la suprafață, ca și cum am cules mândâna. Ce răni a lăsat în limbă conflictul dintre poporaniști și latiniști? E aceeași veche, e un scenariu ăsta. E un scenariu pe care activăm, dar să răspund la întrebare, ce răni? Orgoliu creează iluzii, creează politicul din ziua de astăzi. Asta e un exemplu a ceea ce ai spus tu ca rezultat. Guvernul nostru este format din ego dintre cele două forțe, dar este un scenariu care activează tot așa oriunde. Trebuie să fie două forțe opuse. Trebuie să fie întuneric, trebuie să fie lumină, trebuie să fie un bine, trebuie Pentru să fie un rău. balans. Da. Cum a supraviețuit graiul moldovenesc în perioada sovietică? Ok. Cu o împământare foarte precisă, ca și cum s-o pus în pământ, o sepat pământul, s-o băgat până la mijloc, s-o închis acolo și ce, na, tu vină că eu nu, de aici nu plec, n-am cum, nu pot. Aici e locul meu Da, în și de felul aici nu ăsta. plec. Da, în metafizic așa s-a văzut. Și s-a simțit așa în toată ființa lui, să nu uite, să treacă, să ducă mai departe la copii, să informeze în ceea ce face lucrurile astea, în activitățile lui de zi cu zi. De asta sunt și foarte buni la foarte multe meserii. Și de asta sunt foarte buni artiști.
fiindcă cuprinde esența. E ca și cum în momentul în care pus înăuntru în pământ, o înțeles foarte bine aspectele lumii acestea cum funcționează și atunci poți să redea foarte bine. Sunt înrădăcinați. Da. Ce rol joacă telepatia diasporii în unitatea română-moldovenească? Ok, care poți să creezi conflict când vor să se unească, când nu vor să se unească, când sunt aceiași, când se întâlnesc în diaspora și nu mai are nicio nuanță, toată lumea e la fel, că îi sunt umbrela diasporei. Când se înțeleg ca frații, um, se transmite telepatic, încă menținută separarea, fiindcă sunt haine pe care le îmbracă fiecare individual. În dependență de ce? Din nevoile lor. În momentul în care sunt în diaspora, vin și se duc acolo prin programe de egoism, de individualitate, pe lângă celelalte. Da? Și cumva egoismul e, îi ține limitați și nu acceptă o unire și trimit gânduri, energii spre țară în funcție de ceea ce nevoie au ei. Că dacă le-ar fi mai bine să fie uniți, interesul personal, atunci da să se unească. Mm. Dar în momentul în care gen... Stai, scuze, probabil o scârțuită scaunul. Nu, mai ales în perioada alegerilor și dintr-o parte și din alta, se activează foarte mult de energie. Dar vin pe programul politic și nu tare bune. Ce mesaj universal poartă supraviețuirea limbii române? E ca un centru energetic. Dacă vrem să fim un centru energetic al lumii, o potent buricul Pământului, avem toate șansele să facem asta, să deținem noi controlul Pământului. Să fim noi un centru de putere, nu cu Tărescu sau cu tare. Depinde de noi dacă vrem să evoluăm acolo sau pur și simplu să fim dizolvați în celelalte puteri. Energia, fondul rămâne la fel nepăsător, că nu mai este programul de atunci. Este doar cel de acum, cumva, ca potent viitor. Cum reflectă limba paradoxul dintre Europa răsăriteană și cea apuseană? Repete, te rog, întrebarea. Cum reflectă limba paradoxul dintre Europa răsăriteană și cea apuseană? E ca o barieră. Ca o barieră, că limba asta, dialect, orice cum sunetele noastre sunt foarte diferite de celelalte, creează realitatea foarte diferit și energetic, slavic, e o barieră. Realitatea noastră se modulează în funcție de nuanțele noastre. Rulăm pe programele de primele trei chakre. În felul ăsta spune dacă vrei să mai dezvolt, dar cam asta văd. Mhm. Ce arhetipul traco-dace trăiesc în expresie? Că e jocul popular, codițele, florile, mișcarea a umerilor, acum mergem noi, numai în dans, Predonând verticalitatea tot noastră, timpul o melodie? da, sau fluierând o melodie, dar melodie și cu stare de spirit, așa. Nonșalanță, nepăsare, dar o libertate de a acceptarea lumii, așa, o viziune.
Ca călușarii, da? Da, și așa, și așa. Ca să nu mai zic, da, da, e o adevărată poveste, un cântec sau un dans românesc. E ritual, tot are un simbol, un echivalent metafizic. Ai spus de călușari și aici sunt alte Ajungem și acolo. nuanțe. Numai nu astăzi, da? Bine. De ce e o română cheie pentru latinitatea răsăriteană în Uniunea Europeană? Deci e limba română Română, da, cheie pentru societatea... pentru latinitatea răsăriteană. Ah, ok, când spui cuvinte chei sau din astea, mai pui aici și mi se deschide aici portale și din dimensiuni mai Și chei înalte. și lăcăți se deschide, dar la fiecare chei se o lăcată. Da. Ok, deci ies din, din viziunea asta de planetă, că de acum sunt deasupra Europei, ies în alte dimensiuni și mi se deschide poarta soarelui. Mi se deschid milenii, planuri care activează peste 200 de mii de ani a unor forțe extraterestri. Timpul de acum nu mai există, există cel de atunci, peste 200 de mii de ani. Sunt nave extraterestri mari, albe, aurii, rase de giganți, albe, nu au chip, au doar gură. Trei spintri aici sunt creatorii lumii de aici. În momentul de față, asta ar deschide ocean scurt timp contact cu noi. Așa mi pare ca făcând parte din secvența implementată de Dragon aici. Ok, bun. Sunt foarte multe lucruri conectate în timp și spațiu și sunt gândite de niște creaturi. În mintea noastră nu pot să cuprindă ce planuri au ei și ce viziune au ei. Faptul că Ocodat, cu amprenta de acolo, din Ocodato, dragonița asta, ea, se îmbină altfel cu un dragon sau cu o testoasă care au făcut la fel lucrurile sau altfel. Se creează posibilități în timp și spațiu. Uh, în același timp se expandează universul, creează noi lumi, co-creează aici sori, galaxii, e o co-creație mai mare decât noi, părțile subliminale, noi între noi, al lumii întregi. Ce vibrație unică emană din unitatea română-moldovenească? Te rog să-mi dai un șoc vibrațional la urechi, că tot nu prind 1, întrebările tale. 2, 3. Ce frecvență este necesară? 250. Așa, voi acționa cu un șoc vibrațional de 200 plus 250, dar cu fază opusă. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. S-a deblocat? Eu zic că da. Mhm. Repet încă o dată întrebarea. Ce vibrație unică emană din unitatea română-moldovenească? Ok. Ah, când zic, are o vibrație de țară, de dans, de unire. Mhm.
Unirea locuza, um, acea vibrație a țăranului simplu, a omului care împarte un mic, o bere, a omului care pur și simplu își trăiește viața, un program de bază a României, bine, pe altă viziune, foarte mic, fiindcă este local, e amprenta prezentului. Peste câțiva ani nu o să mai fie aceeași amprentă. Ce mi-apare acum mie înainte, în fața ochilor, este o amprentă a unor evenimente ce contează acum, a unor generații de acum. Și eu văd vizual steagul României împreună, totul împreună, nu e nicio diferență, e aceeași frecvență peste tot, dar ca program de bază e țăranul, omul liber, care se duce la un mic, la, la grătar. Care este această frecvență? Care este valoarea acestei frecvențe? 280. Poate urca până la 320. Și în anumite cazuri, cu voie bună, 432. Așa și că, gen, dacă se duce și mai departe, în momentele de beție românească, ca să o zic între ghilimele, când se îmbată în sângele românesc, în dialect, se unește totuși, se exprimă ca unitate. Și atunci ești pe o frecvență mai înaltă, dar devine incontrolabilă. Nu are o structură, o țintă. Pur și simplu e ca o beție, că pe urmă ai, nu care mușcări, a doua zi ai dureri cap. Cum Ai dus putem, să-și de Mhm. egregor din cauza asta. Cum putem ridica această frecvență fără obeție, cu dureri de cap a doua zi? Ok, ar fi o conectare dinăuntru. Cum putem să o ridicăm? E gen conectarea să nu se facă prin egregor, prin pământ, prin noțiuni de afară, influențe de entități, ci prin că vrei tu, dinăuntru. Mhm. Și gen de program poate să fie activat din inimă, dar Bine, ca Cristina. unitate. Gen poți fi tot globul. Cristina, la 3, Da. formez o sferă din vibrație absolută. 1, 2, 3. Informăm Ok. această sferă cu toată informația din această investigație. Mhm. De asemenea, emanăm din inimile noastre toată dragostea, toate emoțiile pozitive care pot ridica această frecvență Ok. tuturor Mhm. și la 3 o expediem în acel spațiu, în acel loc, în inimile tuturor celor care se socot și vorbesc în limba română, chiar și în graiul moldovenesc, nu are însemnătate cum numim noi limba sau Așa graiul. e. Și la 3 expediem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mhm. Ok, s-o clarifica pe cer, s-a umplut așa cerul plin, s-a dus la toată lumea, raze și a fost primit. Peste 58% deschid și acceptă mă rog, lumina, pila de lumină. Așa, Cristina,
am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește-te să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. Vă mulțumim, la revedere, numai bine!